Probabil că cei mai mulți dintre cei care țin post sau își propun să țină post, mai ales în această perioadă, și-au pus întrebarea de ce este bine să ții post. Este vorba doar despre o detoxifiere a organismului? Ce efecte are postul asupra minții și a sufletului? Postul a fost dintotdeauna hrană pentru suflet. Impus prin intermediul religiei, multă vreme oamenii credeau că acesta are doar beneficii spirituale. Însă postul este extrem de benefic și pentru sănătatea noastră fizică, dar și psihică. De-a lungul secolelor, postul a fost încurajat de toți marii lideri spirituali ai lumii. Toate religiile de pe pământ susțin și încurajează postul, deoarece prin respectarea unui regim alimentar, fie el și pe o perioadă determinată, ne curățăm din punct de vedere spiritual, nivelul energetic ne crește, iar puterea de judecată clară crește. Moise, Isus, Mohamed, Buddha, marii lideri spirituali, au postit și au încurajat pe adepții lor să facă același lucru. Dar și marii învățați ai lumii făceau acest lucru, astfel că Platon, Aristotel, Pitagora, Hipocrate, Leonardo da Vinci sau Gandhi obișnuiau să postească timp de 40 de zile. Postul diferă de la o religie la alta. Cert este că, indiferent de tipul de post, ideal este să mâncăm cât mai puțin și cât mai sănătos, renunțând la alimentele de dulce, printre care se numără carnea, lactatele, ouăle. Despre beneficiile postului, contraindicații, dar și despre ce ar trebui să includă un regim alimentar echilibrat care să asigure aportul necesar de energie în această perioadă, ne vorbește dr. Mihaela Pantea, medic nutriționist. În primul rând, în momentul în care decidem să ținem post, deja automat devenim mai conștienți de ceea ce vom mânca. Deci, cred că asta deja este un mare pas înainte, pentru că ne gândim dinainte ce urmează să ne preparăm, ne gândim dinainte ce anume urmează să alegem și deja conștientizarea aceasta, adică nealegerile acestea în mod automat, deja ne ajută să luăm o decizie mai bună. Categoric, postul vine cu beneficiile acestea al, să spunem, reducerii un pic al cantității de alimente pe care o mâncăm în mod obișnuit. Pentru că, implicată fiind aici și partea aceasta spirituală și religioasă, cumva suntem mai cumpătați un pic, deși, sincer, așa ar trebui să fim în fiecare zi, nu doar în perioada postului. Dar, până la urmă, dacă decidem să ținem postul și chiar și pentru o perioadă, să zicem, relativ scurtă de timp, este un lucru bun. Și dacă decidem să facem lucrul acesta, să spunem, măcar în posturile mari, deja e un mare pas înainte. Deci asta ar fi primul aspect, acela al conștientizării și al alegerilor mai potrivite și al cumpătării din perspectiva cantității de alimente pe care o vom mânca. Pe de altă parte, excluderea alimentelor de origine animală, și aici mă refer nu doar la carne, ci mă refer și la brânzeturi, mă refer și la lactate, automat reduce o mare cantitate de grăsime animală, care vine cu, să spunem, minusurile ei. Sigur, nu ar vrea să spun aici că carnea sau lactatele sau brânzeturile nu ar fi alimente bune, însă trebuie mâncate și acestea cu moderație. Și sunt anumite persoane, și aici mă refer mai ales la persoanele care au probleme cardiovasculare sau au probleme cu dislipidemia și care ar trebui să fie foarte atente la cantitățile de grăsime, mai ales cele de origine animală pe care le mănâncă, automat postul reduce o mare sau elimină o mare parte din aceste riscuri, să spunem. Deci automat, din punct de vedere caloric, deja alimentele noastre sunt mai scăzute pentru că eliminăm aceste grăsimi de origine animală, care pentru multe persoane nu fac bine. Există o anumită categorie de persoane care nu le este recomandat un post foarte strict. Însă dacă ținem, să spunem, un post mai lejer, în sensul că avem cele 3 mese pe zi obișnuite, însă eliminăm toate produsele de origine animală, atunci nu ajungem în zona aceasta de risc, sigur cu condiția să facem niște alegeri potrivite, în sensul că există într-adevăr și riscuri, pentru că sunt persoane care, din dorința de a simplifica lucrurile, aleg să mănânce foarte multe dulciuri sau foarte multe făinoase în perioada aceasta a postului, pentru că ele sunt destul de la îndemână. Și aici este, să spunem, marea problemă. Ok, ținem post, eliminăm aceste produse de origine animală care aduc destul de multe grăsimi saturate, grăsimi care nu sunt foarte benefice, să spunem, pentru cei cu probleme, mai ales cardiovasculare. Însă există și riscul să facem alegerile nepotrivite. Adică, în loc să mâncăm mai multe fructe, mai multe legume, mai multe leguminoase,
mâncăm foarte mulți carbohidrați din aceștia rafinați, gen produse de patiserie sau foarte multe paste sau foarte multe dulciuri până la urmă, da, poate din grabă sau din neștiință sau pentru că nu știm exact cu ce să înlocuim mâncărurile noastre obișnuite. În mod obișnuit nu există niciun fel de modificare, să spunem, din perspectiva numărului de mese pe care le servim în perioada postului. Sigur, asta dacă nu decidem, aici făcând o paranteză, dacă nu decidem, eu știu, să avem zile în care să avem post negru sau un post din acesta un pic mai restrictiv, sunt persoane care, de exemplu, în perioada postului până la prânz nu mănâncă nimic. Ceea ce nu e un lucru rău, adică a sări în perioada aceasta peste micul dejun nu implică niște riscuri pentru sănătate. Din contră, poate chiar e benefic să lăsăm un pic tubul digestiv într-un repaus mai lung ca să aibă timp să se odihnească puțin. O persoană adultă chiar poate funcționa foarte bine cu doar 2 mese pe zi în perioada aceasta postului. Dar, revenind, dacă decidem să avem doar să eliminăm produsele de origine animală, atunci putem să rămânem la cele 3 clasice mese pe zi, micul dejun, prânzul și cina. Dacă ar fi să dau exemple pentru micul dejun, aici foarte recomandate și foarte sănătoase și foarte bune ar fi cerealele acestea integrale, fierte fie în apă, fie în lapte vegetal. Există alternative pentru laptele, să spunem, obișnuit, laptele animal, de origine animală. Sunt în comerț, găsim acum o mulțime de opțiuni: lapte de ovăz, lapte de migdale, lapte de soia. Deci avem de unde alege, el se poate chiar prepara în casă dacă suntem un pic mai avansați în zona aceasta, să spunem, al alternativelor vegetale pentru lapte. Se prepară foarte ușor. Putem să fierbem aceste cereale integrale, și aici mă refer la musli în special. Putem adăuga acolo niște fructe uscate sau putem adăuga chiar fructe proaspete, eu știu, o jumătate de măr, o jumătate de banană în acest musli. Este un mic dejun consistent și care dă senzație de sațietate pentru o perioadă destul de lungă de timp, ceea ce este absolut minunat. De asemenea, conțin foarte multe fibre, conțin minerale, conțin vitamine, deci un mic dejun absolut, absolut ok. De asemenea, la români se practică în perioada postului, la micul dejun, a servi zacusca, care iarăși este o alternativă și este o variantă foarte bună, să spunem. Sunt acolo o mulțime de legume preparate din iarnă sau din toamnă. Foarte bine se poate mânca la micul dejun, de asemenea, o masă consistentă, o masă care e ușoară și care poate să dea senzație de sațietate iarăși foarte bine pentru câteva ore. De asemenea, la micul dejun se mai pot mânca pur și simplu fructe. De asemenea, și acestea sunt o masă ușoară, plină de vitamine, nu e nicio problemă. Sigur, nu țin de foame atât de mult ca și celelalte variante, dar până la urmă, pentru cei care vor să facă o alegere chiar ușoară, fructele sunt foarte bune. În perioada aceasta mai avem la îndemână încă citrice, merele noastre sunt foarte bune. Aș evita, să spunem, eu știu, banane simple sau struguri sau fructe care sunt foarte, foarte dulci la micul dejun. Putem să ne facem o salată de fructe din ele, putem alege kiwi în perioada aceasta, au început să apară și căpșunile, deci avem, să spunem, din ce alege. De asemenea, pentru masa de prânz, aici aș recomanda ceva mai consistent, pentru că fiind principala masa zilei, masa din mijlocul zilei, cum am spune, în perioada în care suntem în plină activitate, sigur că e recomandat să avem o masă mai consistentă. Ar fi bine să facem o pauză să ne oprim din lucru și să servim prânzul, care de asemenea nu are cum să ne ia foarte mult timp. E bine să facem o pauză, e bine să nu mâncăm în fugă. Aceleași recomandări pe care le-am făcut întotdeauna pentru oricine, până la urmă, sunt valabile, evident, și în perioada postului. Pentru prânz aș recomanda să se aleagă întotdeauna un aliment care să aibă un conținut proteic
să spunem, ceva mai ridicat și în categoria aceasta intră foarte, foarte, foarte bune și foarte sănătoase sunt leguminoasele. Deci tot ce înseamnă fasole uscată, mazăre, linte, soia, da? Deci sunt chiar și arahidele, deși noi suntem obișnuiți să le încadrăm în categoria nuciferelor, arahidele sunt leguminoase cu conținut proteic ridicat. Putem să le adăugăm pur și simplu peste o mâncare preparată. Sunt o sursă, pe lângă cea de proteine, sunt o sursă și de lipide foarte bună. Deci varianta aceasta cu leguminoasele pentru masa de prânz sunt cea mai bună variantă. Putem să punem și o salată proaspătă lângă mâncarea pe care o preparăm cu aceste leguminoase. Ele se pot prepara fie sub formă de, să spunem, o ciorbiță de legume și leguminoase mai consistentă. Se mai pot adăuga acolo poate niște paste făinoase, dacă ne place, sau niște orez integral. Deci o masă consistentă și care de asemenea dă senzație de sațietate o perioadă lungă de timp. Undeva 3-4 ore suntem, cum să spun, absolut sătui și ok din punctul ăsta de vedere. Iar pentru masa de seară, pentru cină, aici recomandările mele ar fi ca masa aceasta să alegem să o facem un picuț mai ușoară, pentru că deja ne apropiem de finalul zilei. E bine să nu avem stomacul încărcat și să aibă foarte mult de digerat, să spunem, înainte de culcare. Întotdeauna știm că 3 ore înainte de culcare ar trebui, minim 3 ore să avem înainte de culcare să fie cina, dacă nu chiar mai mult. Mai ales acum în perioada postului sunt multe persoane care încearcă să distanțeze, să spunem, perioada aceasta între servitul cinei și ora de culcare. Pentru cină, de asemenea, recomandările ar fi să mergem pe legume, legume fie făcute într-o supă cremă sau într-o ciorbiță cu un amestec de legume, fie o salată, iarăși foarte sănătoasă, foarte bună, foarte ușor de digerat și care, într-adevăr, nu încarcă mult stomacul, permițând astfel acestea să se digere mai rapid, să se golească mai rapid, astfel încât în momentul în care ne ducem la culcare, stomacul nostru să fie complet gol. Așa ar trebui să funcționăm. Asta, așa îi place organismului nostru să funcționeze. Ar trebui să respectăm lucrurile acestea, să ținem cont de ideea aceasta de a avea, insist foarte mult pe ideea aceasta de a avea tubul digestiv, de a avea stomacul în repaus în momentul în care ne punem în pat. Pentru că toate aceste lucruri influențează, evident, și calitatea somnului. Dacă nu avem, eu știu, probleme de sănătate destul de serioase sau dacă nu avem, eu știu, sunt persoane care au gastrite sau probleme la nivelul tubului digestiv și atunci sigur că e un pic mai complicat și lucrurile sunt un pic mai complicate. Dar dacă avem o persoană sănătoasă, să spunem, nu este absolut niciun fel de problemă să aibă o zi pe săptămână în care să țină post negru, 24 de ore nu se întâmplă absolut nimic. Din contră, există din ce în ce mai multe, să spunem, studii și articole care arată că după 16 ore de post încep să se întâmple în organism niște lucruri chiar minunate, în sensul că există un proces de eliminare a toxinelor și a deșeurilor mai intens decât în perioadele de alimentație. Fiindcă există, procesul acesta se numește de fapt autofagie, adică organismul folosește aceste, să spunem, substanțe pe care ar trebui să le elimine, le reciclează cumva, le refolosește, le folosește pentru nevoile din acea perioadă de post și poate de asemenea să le și elimine mai rapid. Deci e un proces de intensificare al eliminărilor și al detoxifierii, să spunem, organismului. Deci nu este absolut deloc greșit. Din contră, aș încuraja pe oricine să experimenteze acest post de 24 de ore. Sigur, se cu condiția să bem apă, ne hidratăm, deci nu fără hidratare. Mă refer aici, postul negru, mă refer doar la alimente. Se pot bea inclusiv ceaiuri neîndulcite, evident, fără cafea însă.
Deci apă și ceaiuri îndulcite sunt permise la un post negru în care vrem să dăm un, să spunem, un boost al acestei detoxifiere a organismului. Pe de altă parte, inclusiv pe partea imunitară, se pare că aduce beneficii extraordinare. Deci ajută, practic, postul acesta negru ajută și pe partea aceasta a sistemului imunitar, de întărirea sistemului imunitar. Deci nu e deloc greșit. Chiar îl recomand celor care rezistă, pentru că nu-i chiar ușor să reziști 24 de ore să nu mănânci nimic. Dar pentru cei care reușesc, cu siguranță își fac un mare beneficiu. Și nu e, repet, nu e niciun fel de pericol pentru sănătate, sigur, excluzând aici persoanele care au probleme, care au afecțiuni serioase, grave sau afecțiuni de tub digestiv. Din păcate, postul, la finalul postului avem sărbătoarea Paștelui, unde evident toată lumea face mâncăruri care mai de care, se fac tot felul de dulciuri, prăjituri, pască, carnea de miel, care nu este neapărat cea mai slabă carne, da, conține destul de multă grăsime, și atunci persoanele care sunt predispuse, mai sensibile sau care, eu știu, au mai experimentat astfel de indigestii, la aceste persoane mai ales riscul e destul de mare. Trebuie să o facem, evident, ideal ar fi să o facem treptat, dar e un pic mai complicat pentru că postul se încheie și a doua zi, da, suntem, e ziua de Paști și evident că vrem să mâncăm de toate. Aici soluția ar fi, pentru că sigur nu e foarte plăcut să te frustrezi de bunătățurile pe care le-ai preparat, soluția ar fi din punct de vedere al cantităților. Deci să avem grijă, măcar cantitativ, ok, le gustăm, dar măcar cantitativ să fie cât se poate de reduse și să încercăm cumva să ne ascultăm organismul. Adică, după o perioadă de post, cred că oricine, dacă e un pic atent la el însuși, își dă seama dacă, ok, am mâncat suficient sau am exagerat sau... De asemenea, ar fi recomandat ca după masa principală, să spunem după prânz, când am mâncat atât de multe feluri de mâncare cum se întâmplă la noi, să nu ne întindem, să nu ne culcăm, să ieșim să facem o plimbare, să încercăm eventual chiar să luăm niște fermenți pancreatici. Eu recomand, decât să ajungem pe la urgențe, un triferment după masa de prânz e o soluție și asta. Și repet, foarte importantă și plimbarea, adică să nu ne culcăm, să nu ne întindem. Mișcarea ajută procesul de digestie foarte mult, mult mai mult decât ne-am imaginat. Și atunci ieșim cumva din zona aceasta de risc. Dar evident, cumpătarea până la urmă este cea mai bună soluție și cea care ne păzește de o vizită la urgență. Pentru că, într-adevăr, nu e plăcut de sărbători să ajungi cu o indigestie. Sunt multe persoane întotdeauna de Paști. La urgențe apar astfel de persoane. Sigur că o experiență din asta nu e deloc plăcută și ar trebui să tragem învățăminte din ea sau să o prevenim. Tentația este foarte mare și atunci soluția este să gustăm din ele, dar să încercăm cantitativ să nu exagerăm. Pentru că vă dați seama, după o perioadă în care am mâncat alimente mai ușoare, mai ușor de digerat, cu fibre multe, adică am ajutat foarte mult digestia din punctul ăsta de vedere, dintr-o dată aducem grăsime, aducem proteine animale, adică alimente care sunt ceva mai greu de digerat, care rămân mai mult timp în tubul digestiv și care, sigur că ne pot da foarte tare peste cap în acele zile.